غانما شرفانه. Bună, dragilor! Bine v-am găsit sau v-am regăsit aici pe canalul meu de YouTube. Dacă este pentru prima dată când mă vedeți, eu sunt Rojin și iubesc tot ceea ce înseamnă parfumuri și parfumerie, având o slăbiciune către latura Middle Eastern. Dacă și voi sunteți în aceeași zonă de interes, nu uitați să apăsați butonelul de subscribe, implicit clopoțelul, pentru a primi notificare de fiecare dată când eu postez câte un videoclip nou. Treaba aceasta este total gratuită, nu vă costă absolut nimic să vă abonați, să lăsați un like, un comentariu, să vizualizați videoclipurile și, de ce nu, să le împărtășiți apropiaților care sunt interesați de acest subiect. Bun, eu acum când filmez este joi, 31 octombrie și My Scent of the Day, parfumul zilei mele de astăzi, vine de la Emir Paris Corner și este nimeni altul decât Vous Patisserie. Și da, ador acest parfum, am și sticlă de backup pentru el. Este inspirat din celebrul Italica de la Xerjoff, dar pentru mine este gurmandul care mă definește cel mai bine. De ce spun asta? Nu este genul acela de parfum gurmand care îți lasă senzația de iz alimentar și atâta tot. Resimt marțipan, resimt ceva migdale, resimt o tentă, o atingere lactonică dacă doriți, dar toate sunt acompaniate de un șofran. Și treaba aceasta îmi place enorm. Îmi place extrem de mult acest parfum. V-am zis, nu v-am zis, nu știu, habar n-am. Am și backup pentru el. Îl găsiți pe site-ul celor de la Dubai Collection, unde da, Roj25 vă aduce 10% discount pentru absolut orice achiziție. Și nu știu, pentru mine este 10 din 10 și nu trebuie să-mi lipsească, da? Pur și simplu îl ador. E drept, la prima pulverizare șofranul a fost un pic cam ascuțit, dacă doriți. Însă după aproximativ o săptămână, după ce s-a macerat, maturat sau ce vreți dumneavoastră, treaba s-a liniștit, a devenit mai neted, dacă doriți. Și da, performanțe extrem de bune și nu am ce să-i reproșez. Bun. Ați văzut deja din titlu, astăzi fiind 31 octombrie, multă lume petrece, celebrează acest Halloween și așa mai departe. Ei bine, eu nu fac parte din acea categorie, dar nici nu judec acele persoane. Da? Să ne înțelegem de la bun început, să nu dăm naștere unor polemici ce nu și-au prostul. Din punctul meu de vedere, fiecare e liber să facă tot ceea ce își dorește. Bine, anumite limite, dar nu dezvolt acum aici pe canal. Dar, exact cum v-am spus, da, scurt pe doi. Fiecare, dacă dorești, dacă iubești această sărbătoare Halloween, Happy Halloween. Dacă ești ca mine, Happy Joi. Da? Și așa mai departe. Dar am zis totuși să nu las să treacă ziua aceasta și am încercat și eu să fac un alt fel de machiaj. Ei bine, nu mi-a ieșit ceea ce am visat eu, deoarece eu am două mâini stângi când e vorba de machiaj, dar asta nu mai contează. Dar am adus lângă mine 10 parfumuri mistice / de vrăjitoare. Da. N-am nicio treabă cu Halloween-ul, dar îmi place zona aceasta mistică, dacă doriți. Și ca să nu mai pierdem timpul, domnilor, nu fugiți, am uitat să spun. Dacă ați auzit parfumuri de vrăjitoare sau mistice, nu fugiți, deoarece am și arome unisex aici. Bun. Haideți să încep cu o pereche, deoarece ambele parfumuri se inspiră din același ADN, au același profil olfactiv și vorbim aici despre Nashid de la Lattafa și Ghost Spectre de la French Avenue, parcă. Da, French Avenue. Ei bine, ambele se inspiră din celebrul Annie de la Nișane. Pentru Ghost Spectre aveți pe canal doar unboxing și primele impresii, dacă nu mă înșel. Îl iubesc, deci îl ador. Dacă ar fi să aleg dintre acestea două, cu siguranță îl aleg pe acesta. Mulțumită lui Teo,
te pup din suflet și stai cu minte, știi tu ce spun eu. Am și backup pentru Ghost Spectrum și da, cred că iarna aceasta o să fac baie în el, cum spun eu. Dar acesta momentan nu este încă în stoc la Dubai Collection și vom despica firul în 4 în legătură cu Nasheed de la Lattafa. Ei bine, Nasheed de la Lattafa v-am vorbit, vi l-am introdus în multe selecții, anul trecut tot așa, în perioada toamnă-iarnă, l-ați văzut foarte des la mine pe canal. Eu acum sunt la a doua sticlă, prima mea sticlă am achiziționat-o undeva acum 2 ani în urmă. Și pentru mine Nasheed de la Lattafa este acel parfum strict de, cum să spun eu, îl văd purtat și întind mâna către el de la începutul toamnei până la începutul primăverii. Da? Nu știu, e genul de parfum pe care eu nu l-aș purta vara sau primăvara. Acum, dacă dumneavoastră îl purtați și primăvara și vara, vorba aceea strict de gustibus, da? Gusturile nu se discută. Ei bine, exact cum vă spuneam și anul trecut când v-am vorbit prima dată despre acest parfum la mine pe canal, o să caut să vă inserez clipul pe undeva pe aici, Nasheed de la Lattafa pentru mine este o vrăjitoare. Da, este acea vrăjitoare care prepară o poțiune magică, dacă doriți, în care pur și simplu combină ghimbir, cardamom, ceva vanilie și ca să zugrăvim așa totul să fie mai dramatic, dacă doriți, ceva așchi de lemn, acele acorduri lemnoase, și la fiecare din parfumuri o să caut să vă inserez pe undeva pe aici să ne jucăm puțin astăzi, dacă tot este Halloween-ul, să vă inserez și o imagine cu ceea ce mi-aduce mie în fața ochilor fiecare parfum în parte. Are și ceva scorțișoară, însă pentru mine cardamomul și ghimbirul sunt actorii principali, cel puțin în deschidere, iar către dry down-ul final își face apariția acea vanilie. Da? În opinia mea, Nasheed de la Lattafa este un parfum total unisex, stă super bine și pe soțul meu, pe mine stă mult mai bine pentru că sunt eu. Bun, lăsând gluma deoparte. Este o aromă total unisex. Nu știu, adică dacă aș lucra într-o corporație ceva, dacă aș purta parfumul acesta într-un birou având colegi, mă tem că nu. Nu. Adică mi se pare oarecum un pic cam prea mult pentru birou, dar pentru, nu știu, seriile de toamnă-iarnă mi se pare perfect. Exact cum v-am spus, are un aer mistic, are ceva aparte, se apropie destul de bine de anii de la Nichane, cu toate că Ghost Spectre, în opinia mea, se apropie și mai bine, este mult mai bine lucrat, însă pentru prețul plătit undeva la 100 de lei, 100 de mililitri, credeți-mă că stă extrem de bine. Da? Și este unul din acele parfumuri ale casei Lattafa care nu au izul acela specific. Cel puțin eu, la prima pulverizare, nu am simțit izul specific casei. V-am mai zăpăcit eu cu parfumurile casei Lattafa, pentru mine au un iz aparte. Dar da, aceasta ar fi prima mea recomandare de parfum mistic pentru domni și de vrăjitoare pentru doamne. Următorul parfum, 9 minute, ar trebui să vorbesc un pic mai repede. Îl am în urma unui videoclip de-al lui Coco, de la Simțuri Ascuțite. Salut, Coco! O să vă inserez videoclipul lui aici, veți avea link și în bara de descrieri. Pentru că, dacă mi-aduc eu aminte bine, a filmat el un unboxing Dubai Collection și când a ajuns la Vurud Boada Rabi, eram pur și simplu așa în fața televizorului, da? Și cu celălalt telefon în mână să mi-l comand. Am zis că nu trăiesc fără el și într-adevăr, încă o dată mulțumesc mult, Coco, nu știu, este o superbitate și da, este genul de parfum din care prefer să pulverizez o singură dată. Ai tămâie, ai ceva pudrat,
dar nu sensul de pudră de iz de pudră de make-up, ci mai degrabă ceva ce te poate duce în zona irisului. Este și dulce ambrat, are și o fină adiere spicy, fiind de tot condimentat, ceva cardamom, ceva vanilie. Și e aici o chestie care mie îmi place foarte, foarte mult. Este fiind de tot afumat, dar fiind proaspăt totodată. E un contrast, dacă doriți. E ceva de genul yin și yang, da? Lumină și întuneric. E ceva ce, nu știu, pur și simplu eu îl văd exact din zona mistică a parfumeriei, dacă doriți. Categoric nu este genul de aromă pentru toată lumea. Chiar dacă am spus eu că se resimte izul de tămâie, nu vă gândiți că miroase a biserică. Este, dacă l-aș putea încadra într-o zonă, bineînțeles inventată de mine, l-aș putea încadra în zona mistic gurmand, dacă are sens, deoarece vanilia de aici, la un moment dat, către dry down-ul final, este fin de tot mâncabilă. Însă când spun este fin de tot mâncabilă, nu mergeți cu gândul, de exemplu, în zona lui Vu Patisserie, nu. Nu avem supremul acela gurmand. Și mă uitam în stânga mea, deoarece, dar vom ajunge la el, avem și un gurmand de vrăjitoare. Ei bine, revenind la Vurud F.A. Paris. Da, am uitat să vă spun de unde este. Revenind la Vurud Bois d'Arabie, era inspirat, adică este inspirat dintr-un parfum de la Vidian, se pe undeva pe aici, îmi scapă în momentul de față numele. Dar exact cum v-am spus, chiar dacă am spus că are tămâie, nu mergeți cu gândul că miroase a biserică, din contră. Tot blending-ul, dacă doriți, toate acordurile, toate notele de aici sunt ceva wow. Nu este, exact cum v-am spus, ceva ușor de plăcut, deoarece nu e genul de aromă din zona parfumeriei de designer, dacă doriți. Este altceva, este gotic, este misterios, este perfect, perfect unisex. Nu mi se pare că înclină mai mult către latura feminină sau către latura masculină. Și da, în opinia mea, este acel parfum perfect întunecat, mistic și nu știu. Văd genul acela, de data aceasta, mă duce cu gândul, dacă ar fi să-l asociez unei vrăjitoare, exact cum v-am spus, mă duce cu gândul către o tipă brunetă, cu părul extrem de lung, iar tenul, pielea, este și ușor creolă, are niște buze voluptoase, mari, roșii, senzuale și nu știu, părul foarte așa, cu foarte mult volum și oarecum ondulat. E genul acela de vrăjitoare care pur și simplu o văd cu ceva tămâie, fumegând alături, întinzând cărțile de tarot. Nu știu de ce, da? Deci nu știu de ce filmul ăsta mi-l dă. Dar dacă eu spun treaba aceasta, nu înseamnă că este un parfum ce nu-l poate purta un domn. Exact cum v-am spus. Este perfect, perfect unisex, dar nu este recomandat, dacă doriți, persoanelor, domnilor aflați în zona Versace Eros, Aqua Digio și așa mai departe. Da? Nu, e altceva. E pentru domnii care stau bine în ghete. Bun. Următorul, n-aveam cum să nu-l includ aici, cu riscul de a vă plictisi, următorul meu parfum pentru o vrăjitoare vine de la casa Zimaia și se numește Charisma Parfum. Da? Deci nu aveam cum să nu includ acest parfum în clipul de astăzi, pentru că, da, este acea vrăjitoare, de data aceasta, Charisma Parfum, este acea vrăjitoare roșcată, și da, poate că sticla e de vină, dar este acea vrăjitoare cu părul roșu, tot așa, undeva la 25 de ani, extrem de frumoasă, o frumusețe extraterestră, dacă doriți, care face un ritual de dragoste, iar la acest ritual folosește cireșe cu tot cu sâmburi, ceva tămâie,
ceva petale de trandafir, ceva petale de bujor. Doamne Dumnezeule, îmi vine să-l pulverizez, dar nu. Nu, că mai avem și mai sunt multe greutăți în continuare. Da? Pur și simplu așa miroase. La un moment dat e drept, izul acela, acordul acela de tămâie se estompează către dispariție, da? Și rămâne un iz, cum să spun eu, floral, pudrat, ceva de genul. Dar, din nou, în opinia mea, nu este un parfum pentru orice doamnă sau domnișoară de data aceasta, deoarece, după ce m-am jucat un pic cu el, pot spune că este cu siguranță acel parfum feminin, în opinia mea, din nou. Nu este pentru orice doamnă sau domnișoară, adică dacă ești o tipă sau o doamnă, cum să spun eu, în zona Aqualina, Pink Sugar sau mai știu eu ce parfumuri, roz, flirty, girly și așa mai departe, cu siguranță te va izbi tămâia din el. Și are și un acord de șofran în deschidere. Dar, exact cum v-am spus, pentru mine este parfum de vrăjitoare. Următorul este un parfum, unboxing n-am făcut, mi se pare că am avut decant, vă inserez videoclipul aici, că știu sigur că la momentul acela am filmat. Ce l-am testat inițial dintr-un decant și apoi bineînțeles că nu am rezistat să nu-l am. Vine de la casa Hadlaj și se numește Création de Rêve, dacă zic eu bine. Da, și cam atât am reușit să beau de anul trecut, ianuarie, dacă nu mă înșel, am eu sticla. Și da, dentul este cam mic față de daunele ce pot eu să le dau de obicei, deoarece, cum să spun eu, Création de Rêve, nu știu, nu l-aș putea purta oriunde și oricând. Da, și o spun asta eu care sunt mai nebună și mai smucită cu parfumurile. Cu toate acestea, Création de Rêve de la Hadlaj, nu știu, nu este genul acela de parfum, te duci la Lidl, te dai cu el, te duci în parc, te dai cu el, sau mai știu eu, te duci la sală, te dai cu el. Nu știu, are o eleganță aparte, are ceva lui, ceva special. Mi se pare genul de parfum din start total unisex, dar care necesită un eveniment, dacă doriți. Doamne, este aromatic, condimentat, lemnos, mistic, misterios, dark. Ceva ca și cum, nu știu, ai o tămâie aprinsă, dar peste acea tămâie aprinsă pui și câteva boabe de piper, da? E o aromă ce mă duce cu gândul către acel iz, da? Ca și cum fumul, mai bine spus, fumul unei tămâi aprinse peste care ai pus și ceva boabe de piper. Are și ceva, o tentă pământie, cred că este un patchouli de tip patchouli pământiu aici. Ceva acord lemnos, nu știu, e ca și cum ar fi, cum să spun eu, peștera unei vrăjitoare, da? Nu știu, ceva mă duce cu gândul către o grotă, dacă doriți, jos automat este pământ, iar vrăjitoarea aceea, din nou, una de data aceasta aș duce undeva pe la 35-40 de ani, e genul acela de femeie coaptă, cum spun eu, extrem de frumoasă, din nou, extrem de misterioasă, care face de data aceasta un descântec, dacă doriți, pentru ce anume? Pentru reușită, cum se spune, deoarece, exact cum v-am spus, Création de Rêve pentru mine este un parfum, o aromă pentru ocazii speciale. Ei bine, vrăjitoarea aceasta face un descântec pentru reușită și folosește ca materii prime, exact cum v-am spus, tămâie,
ceva boabe de piper și din nou ceva așchi de lemn, ca să ilustrăm acel acord lemnos. Iar întregul ritual îl face într-o peșteră, dacă doriți, unde își face ea treburile, unde pe jos are pur și simplu pământul acela negru, fiind de totul umed, aș putea spune. Nu știu, așa, e ceva care în zona aceasta mă duce și fix imaginea aceasta mi-o zugrăvește. Dar exact cum v-am spus, în opinia mea, este perfect unisex, fiind înclinat oarecum către latura masculină. Dar pentru mine nu e greu de dus sau inabordabil, dacă doriți. Bun, următorul parfum. Am zis eu că sunt parfumuri pentru vrăjitoare, dar pe acesta l-aș încadra în categoria parfum mistic, deoarece, nu știu de ce, de ceva timp, de când tot îmi îndes nasul în atomizorul său, îmi aduce în fața ochilor un personaj dintr-un serial. Dacă sunteți ca mine, generația 87, e imposibil să nu vi se pară cunoscut Buffy, spaima vampirilor. Și da, pentru mine Afnan Souvenir Blooming Bliss este ceva ce mă duce cu gândul, nu știu, mi-o aduce pe Buffy în fața ochilor. Am senzația în capul meu, de data aceasta, că Buffy, spaima vampirilor, fix așa miroase. Souvenir Blooming Bliss este un alt fel de parfum. Cu siguranță nu este ușor de plăcut pentru oricine, chiar dacă notele sale o să vi se pară ceva super wow, da? Vanilie, cocos, caramel și așa mai departe. Ei bine, treaba nu stă chiar așa. Nu este, cum să spun eu, nu este acea vanilie de designer, nu este ceva ușor de plăcut. Are acel aer androgin. Și acel aer androgin, exact de la prima impresie de când v-am vorbit, când v-am făcut unboxing-ul și primele impresii, chiar și în momentul de față, izul acela, aerul acela androgin mă însoțește, dacă doriți. Are ceva androgin, are ceva fiind de tot mineral, o salinitate foarte, foarte fină și este o contradicție din nou în sensul că pentru mine Blooming Bliss, Souvenir Blooming Bliss este acel parfum fresh, dar cald totodată, fresh, cald, spicy totodată, da? Toate trei în același timp. Și exact cum v-am spus, nu știu, pur și simplu mă duce cu gândul către Buffy, spaima vampirilor, cu toate că, uite, cu ținuta asta a mea, asta arăta bine așa pentru niște poze. Da, și sticla este mai altfel, dacă doriți. Pentru multă lume kitsch, pentru cei ca mine cu accente dark, gotice și așa mai departe. Și exact așa miroase, nu știu, exact cum v-am spus, în afara faptului că are acel aer androgin, în afara faptului că are izul acela mineral, în afara faptului că acum îți lasă senzația de rece, acum îți lasă senzația de cald, nu știu, are o întunecime aparte, dacă doriți. Nu este ceva ușor de plăcut, da? Bun. Următorul, da, mă umflă râsul deoarece eu l-am avut cu mine în concediu în Turcia și da, l-am purtat acolo. Dar vorbim aici despre Rue Broca L'Alliance Stellar. Da, L'Alliance Stellar pentru mine din nou este o vrăjitoare. Însă de data aceasta, ca să mă uit ce ritual să-i atribui eu acestei vrăjitoare. Pentru că avem aici, da, ăsta trebuie să-l pulverizez, că ce să vezi, mi-e dor de el. Avem aici o rubarbă, da, avem o rubarbă, însă când spun treaba aceasta nu mergeți cu gândul către rubarba din ADN-ul lui Delina, da? Nu e acea rubarbă ascuțită. Pentru mine una cel puțin nu, categoric nu.
Este o rubarbă domolită, dacă doriți, dacă are sens, acompaniată de o tămâie de data aceasta neaprinsă și după această deschidere își face apariția celebrul duo acord de ud și trandafir, însă nu este, cum să spun eu, dus la intensitate maximă, cum este, de exemplu, în șagaful de la Swiss Arabian. Iar toate acestea se petrec, dacă doriți, pe un pat dulce ambrat. Fiind de tot cremos, are și ceva cremos acolo. Dar cu siguranță, din nou, dacă descrierea vi se pare ceva ușor de purtat și ceva ușor de plăcut, ei bine, în opinia mea, treaba nu stă chiar așa. Nu este genul acela de aromă pentru oricine. Dacă o viață, cu ghilimelele de rigoare, ați fost strict în zona parfumeriei de designer, dacă testați acest L'Alliance Stellar, o să spuneți este o bombă Middle Eastern, da? Fix datorită acestor acorduri, treaba aceea, acord de ud și trandafir, ceva fin, condimentat. Exact cum v-am spus, nu mi se pare o aromă ușor de purtat. Are ceva gotic, are ceva misterios. Este, dacă doriți, acea vrăjitoare, din nou, undeva la 30-50 de ani, pe undeva pe acolo, care este undeva, nu știu, într-o locație exotică, da? Și face un descântec folosind câteva părți din această plantă, câteva bucăți de rubarbă, ceva tămâie și ceva petale de trandafir. Iar undeva în fundal arde un pic de chipsuri de ud. Da? Fix imaginea asta mi-o aduce în fața ochilor. Exact cum v-am spus, pentru mine este misterios, este întunecat, este altfel. Da? Pur și simplu altfel. Bun. Îmi cer scuze o secundă, beau puțin apă. Pentru că da, eu mi-am pus machiajul acesta, încerc să am altă stare, dar sinceră să fiu, nu prea mă simt bine. Dar am zis, hai să facem clipul acesta astăzi. Bun, urmează un parfum. Deci vă zic din start, parfumul ăsta cred că o să-mi schimbe starea complet. Momentan nu este în stoc la Dubai Collection. Eu mi-am setat alarma pentru că în momentul în care va reintra în stoc, eu îmi comand 2 sticle. Mă obsedează. Mă obsedează. Îl am de anul trecut, cred că mai am undeva jumătate din el, ca să spun așa. Vine de la Fragrance World și se numește Absolut Gold. Și nu știu cum să-l țin ca să nu vă orbesc. Da, pentru că vine în această sticlă haurie. Și da, este inspirat dintr-un parfum de la Carolina Herrera. Vi-l inserez pe undeva pe aici. Iar pentru mine, parfumul acesta, nu știu, pur și simplu l-aș bea. Da? Și nu vreau să prăpădesc parfumul pe blotter, îl dau pe mine. Nu știu, îmi place. Doamne Dumnezeule! Parfumul acesta este acea vrăjitoare plină de aur, da? Ca să mă leg și de ambalaj, care și-a încheiat ritualul, dacă doriți. Un ritual de prosperitate de data aceasta, pentru că ambalaj hauriu. Nu știu, un ritual în care ea s-a folosit de ceva imortele, ceva piper, este destul de spicy în deschidere, și smirnă. Deci, parfumul acesta pentru mine este cea mai frumoasă smirnă din tot ceea ce am. Ei bine, vrăjitoarea aceasta, undeva la 20-60 de ani l-aș duce pe acesta, și-a terminat de făcut acest ritual
în care, exact cum v-am spus, a folosit imortele, a folosit ceva piper și multă smirnă. Și după ce și-a terminat ea trebișoara, s-a apucat să gătească un cozonac. Da, știu și nu știu, și mie mi s-ar părea nu ciudat, mega ciudat ca cineva să-mi descrie astfel un parfum. Da, ei bine, acest Absolut Gold de la Fragrance World, fix așa îl percep. Se deschide enigmatic, misterios, nu știu. Și chiar dacă eu v-am spus smirnă, în opinia mea nu miroase a biserică, sub nicio formă. Dar pe măsură ce se dezvoltă, mă duce foarte mult în latura aceea gurmandă. Pur și simplu mi-aduce în fața ochilor coca aceea, dacă doriți, da? Nu știu cum să zic, un cozonac de data aceasta, nu clasicul nostru cozonac, că na, vorbim de o vrăjitoare. Ei bine, cozonacul ei este din cacao, ceva bucățele de ciocolată, ceva pudră de cacao, ceva vanilie și, țineți-vă bine, lemn dulce. Dacă în deschidere Absolut Gold de la Fragrance World este acea bombiță de smirnă, către dry down-ul final pentru mine este o bombiță de lemn dulce combinat cu vanilie. Din nou, nu este un parfum pentru oricine. Nu miroase a designer, nu miroase obișnuit, nu e ceva ce te întâlnești la orice colț de stradă. Și da, îl ador, îl iubesc. Fără nici cea mai mică exagerare, pentru mine Absolut Gold de la Fragrance World este undeva top 3 parfumuri preferate de la această casă. Nu știu, mă obsedează. Mă obsedează și cu toate acestea, din nou, în opinia mea, este genul acela de aromă pe care o poți purta strict de la începutul toamnei până la începutul primăverii, din păcate. Din nou, fiecare poartă ce vrea, unde vrea, cum vrea și cât vrea. Acestea sunt strict preferințele și gusturile mele. Dar, exact cum v-am spus, în momentul în care va reintra în stoc, o să mă vedeți cu încă 2 sticle. Atât de tare mă obsedează, atât de mult îmi place. Nu știu, nu se compară. Mi-e greu să fac un top, că mai avem încă 3, dar nu știu. Strict legat de casa Fragrance World, pentru mine este undeva în top 3. Da? Atât vă pot spune. Și neapărat rețineți un lucru și da, din nou cu el, nu este un parfum pentru oricine. Testați-l înainte de a-l achiziționa. De altfel, nimic din ceea ce v-am prezentat și ce urmează să vă prezint nu este un safe blind buy. Bun. Următorul. Și da, o să-mi săriți multe dintre dumneavoastră, doamnelor și domnișoarelor, pentru că știu și eu îl aștept să se reîntoarcă, ca să mai pun mâna pe o sticlă, pentru că vorbim aici despre un parfum de la French Avenue, Mirage Exclusiv. Da, cam atât am băut până acum din el și încerc din răsputeri, credeți-mă, să nu fac baie în el, deoarece momentan nu este în stoc și na, până nu am eu încă o sticlă să știu că este acolo și că nu îmi va lipsi, nu pot să fac baie în el cum mi-ar place mie, de obicei. Mirage Exclusiv din toată selecția de astăzi este, dacă doriți, cea mai frumoasă vrăjitoare. Cea mai frumoasă vrăjitoare, dar are ceva carnal foarte in your face. Are ceva erotic foarte in your face în el. Da? Se inspiră dintr-un parfum de la Penhaligon's, vi-l inseresc pe undeva pe aici, Jasmine Witch, ceva de genul, da? Tot cu vrăjitoare. Dar Mirage Exclusiv este acea vrăjitoare care tocmai nu a terminat, că încă se resimte. A băut o cană de cafea
cu cardamom presărat pe deasupra, însă mai are jumătate din cană, da? Nu a terminat cana. De ce spun asta? De ce accentuez? Deoarece se simte destul de bine izul acela de cafea. Însă, din nou, nu mergeți cu gândul către aromele colecției Coffee Collection de la Fragrance World, pentru că nu are legătură. Nu are legătură nici cu Hamra Kawa, nu știu, nu are legătură cu niciun parfum cu cafea. Izul de cafea din acest miraj exclusiv. Mai are jumătate de cană de cafea cu cardamom, însă își începe un ritual. Un ritual de seducție, dacă doriți, pentru că exact cum v-am spus, nu știu, are un erotism aparte în el acest parfum. Își începe un ritual de seducție, ritual în care folosește ceva vanilie, ceva petale de iasomie, un fin de tot, și când spun fin este ca o adiere și este undeva în fundal, un foarte, foarte fin acord de oud. Și e ceva ce mă duce cu gândul către aroma fumului, dacă are sens, dar când spun aroma fumului, nu mergeți cu gândul către By the Fireplace sau orice inspirație pentru acel parfum. Nu. Nu știu, este pur și simplu senzualitate într-o sticlă, mister, magie, erotism, da? Toate combinate aici. Îl ador. Nu am cuvinte și regret din tot sufletul că atunci când a fost în stoc, după ce l-am testat și după ce m-am îndrăgostit de el, nu mi-am luat imediat încă o sticlă de backup. Da? Sincer, pentru că eu în general o să spuneți că sunt nebună, dar eu cam asta fac. Dacă îmi place ceva din prima, imediat mai îmi comand o sticlă. Pentru că eu mă știu pe mine. Eu știu cât parfum torb pe mine. Eu știu ce se întâmplă cu parfumurile mele atunci când vin membrele din familia mea de sex feminin. Da? Toată lumea își face baie cu parfumurile mele și așa mai departe. Dar da, nu știu, top. Da? Top, pur și simplu top pentru mine. Și mai avem acum două. Am ajuns la ultimele două. Și dacă vorbim despre parfumuri mistice, parfumuri de vrăjitoare, parfumuri din lumea aceasta dark și așa mai departe, n-aveam cum să nu includ aici un parfum al casei Lattafa, ce are un nume care, în traducere în limba română, înseamnă magie. Ce poate fi mai sugestiv de atât? Și da, vorbim despre ser de la Lattafa. Ser care, exact cum v-am spus, în limba română, în traducere, înseamnă magie. Și dacă deja v-ați șocat că vedeți că mai am foarte puțin, ei bine, aceasta este parțiala, da, pentru că era jumătate, când eu am achiziționat-o de pe unul din grupurile de Facebook și despre parfumuri. Mai am o sticlă întreagă de ser. Și dacă am văzut această parțială la un preț extrem de bun, pur și simplu am sărit pe ea. Ei bine, ser, în afara faptului că, nu zic nimic despre ambalaj, pentru că eu în continuare sunt într-o chestie de love-hate. Sincer. Da, nu pot să nu apreciez imaginația, nu pot să nu apreciez calitatea capacului, că pur și simplu dacă l-ai scăpat pe degetele de la picioare, ți le pui în gips și așa mai departe. Dar nu știu, nu sunt eu, nu mă regăsesc eu. Bun, trecând peste aceste detalii, parfumul în sine, da, este chiar magie. Ai migdale, ai scorțișoară foarte, foarte fină, o atingere, ai ceva vanilie, ai piele întoarsă, cremoasă. Este cald, condimentat,
Nu l-aș duce neapărat în zona gurmandă, nu știu de ce. Adică nu este gurmandul acela 100%. Dar e ceva care în continuare mă duce cu gândul către vanilia din Rifacat de la Paris Corner. Însă, nu pot spune că Ser de la Latafa și Rifacat de la Paris Corner sunt două parfumuri surori, dacă doriți. Sunt veri. Da? Sunt oarecum din aceeași familie olfactivă. Oarecum. Dar nu sunt unul și același profil olfactiv. Sper că m-am făcut înțeleasă. Are și o fină atingere florală, ceva iasomie, dacă mi-aduc eu bine aminte. Nu știu, miroase extrem de scump. Am văzut pe TikTok în afară că foarte, foarte multă lume spune, foarte mulți creatori de conținut susțin faptul că Ser de la Latafa este de fapt un Tom Ford Vanilla, vi-l inserez undeva pe aici, mult mai bine făcut. Ei bine, eu momentan nu am testat acel parfum de la Tom Ford, însă din tot ceea ce am eu în momentul de față, e ceva ce mă duce cu gândul și către Rifacat de la Paris Corner. E ceva, poate, nu știu, acordul acela de migdale mă duce foarte fin de data aceasta în zona lui Aris, l'Absolu, dacă zic eu bine, inspirația pentru BDK Velvet Tonka, dar nu știu, este altfel din toate punctele de vedere. Mie îmi place enorm, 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 enorm. Cel puțin această parțială era așezată, macerată, maturată, timp în care eu îmi comandasem sticla a mea, era nouă și categoric. După ce se așează acest parfum, este mult mai rotund, mai cremos, fiind de tot gurmand. Însă acordul acela de piele întoarsă nu-l lasă să pice în latura unui iz alimentar. Și da, de data aceasta vorbim despre un parfum, în opinia mea, total, total, total unisex. Iar dacă ești doamnă sau domnișoară și nu prea ești tu în zona acordului de piele întoarsă, stai departe. Stai departe de el pentru că se simte și se simte foarte, foarte puternic. Și acum, la final, am lăsat un parfum care, din nou, momentan nu este în stocul celor de la Dubai Collection. Vine de la French Avenue, se inspiră din acest parfum și se numește Spicy Amber. Și da, și el are o daună destul de mică, deoarece acesta a venit undeva în primăvară, dacă nu mă înșel eu. Undeva la începutul primăverii, mai precis. Din nou, tămâie. O tămâie aprinsă, aș spune eu, ceva benzoin, o fină adiere de cafea, dar nu vă gândiți la cafeaua preparată, ci mai degrabă gândiți-vă la o linguriță de cafea proaspăt măcinată. Și este undeva în foarte mare îndepărtare, da? Foarte mult în fundal. Nu este ceva in your face. Nu știu, este și ceva vanilie aici, însă nu este genul de vanilie din Mirage Exclusiv, de exemplu. Da? Este o vanilie uscată, dacă are sens. Dulceața acestui parfum constând mai degrabă, cum să zic eu, nu e acea dulceață vanilată, este o dulceață ambrată, dacă doriți. Dar în continuare, nu știu, pentru mine este genul acela de parfum absolut total, total unisex. Se așează foarte, foarte bine pe soțul meu, dar eu încerc din răsputeri să nu fie la vedere,
pentru că îmi place foarte mult și ce să vedeți, da, din nou, nu am backup pentru el. Dar, cum să spun eu, pe cât de mult îmi place, pe cât de mult e treaba asta de aromă dark, misterioasă, parfum de vrăjitoare, parfum întunecat și așa mai departe, nu știu, nu este din nou acel parfum de zi cu zi. Exact cum v-am spus, fiind treaba aceasta cu tămâie, cu benzoin, da? Nu știu. Și din nou, dacă spun tămâie, nu mergeți cu gândul că are iz de biserică. Nu, sub nicio formă. Absolut nimic din ceea ce v-am prezentat astăzi, bine, cel puțin pentru mine, pentru gusturile mele, în opinia mea și așa mai departe, absolut nimic din parfumurile cu, niciunul din parfumurile cu tămâie nu au izul acela eclesiastic, dacă doriți. Da? Bun, mai bine închid acum videoclipul, deoarece mă simt din ce în ce mai rău. Dar, dacă ați reușit să rămâneți cu mine până la final, până în momentul de față, dacă ați reușit să mă suportați, să rămână mult, lăsați-mi și mie, chiar sunt foarte, foarte curioasă. Dacă am aici în comunitate pasionați sau pasionate de parfumuri de vrăjitoare, parfumuri întunecate, parfumuri misterioase, mistice și așa mai departe, lăsați-mi și mie în secțiunea comentarii, nu știu, câte doriți dumneavoastră, 1, 3, 5, 10, 15, 20 sau așa mai departe. O să fac tot posibilul să aveți link în bara de descriere pentru fiecare din parfumuri, nu știu, chiar dacă unele nu mai sunt în stoc, eventual să intrați acolo și să vă setați alarma pentru să primiți mail atunci când vor reintra în stoc și așa mai departe. Bun, vă mulțumesc din suflet, vă îmbrățișez cu mare, mare drag. Happy Halloween dacă petreceți această sărbătoare și vă pup tare, tare până data viitoare. Pa, pa! زبان من شرف آمد